Istoria mea n-am avut decât când m-am trezit eu la vârsta de 7 ani, am avut un unchi, un frate de-al lui tata, care nu știa decât 2 clase primare. Dar era credincios. Satul și comuna în care mă găsesc, e un sat și o comună venit colonizat din partea Rădăuțului, județul, pe atunci, și din județul Suceava. Probabil, unchiul meu nu avea familie, nu avea copii, dar se folosea de tata, fratele lui, și spune, măi, lasă-l pe Ionică pe la mine. Eu am plecat cu unchiul unde mă chema el. Dar mă chema el, de multe ori, să mă duc cu dânsul și unii mă lua la adunare. La adunare, parcă mă cutremăr. Știți unde m-a dus la adunare unchiul meu? Într-un bordei, care, dacă poate știți ce înseamnă bordei. Unchiul meu era primul om venit în pocăință acolo și eu eram un copil care eram primul născut atunci în satul în care luați privință, pe vremea aceea, în 1921-22. Am intrat în bordei. În bordeiul și ăla era leițele sau băncile sau scaunele pe care ședeau frații, nu era decât o 4-5 bătrâni. Și leițele sau băncile erau de lut. Pus un țol pe ele și așa cânta. Și prima cântare pe care am auzit-o prima dată de la niște frați veniți din partea orașului Iași, am auzit cântarea Când veghez întoi de noapte. Și suspin cu greu, Domnul bate, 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 bate cât? Tot mereu. Bate și azi, bate și azi la inimă. Slăvit să fie numele Lui. Și va bate până când se va împlini, cum am auzit cuvântul, când va veni vremea. Este o vreme despre care spunea Domnul Iisus că nu a venit vremea. Alții spunea că încă nu e timpul ăsta. Dar este o vreme, atenție, care nu știe nimeni, nici îngerii, nici Fiul, decât numai Tatăl, slăvit să fie numele Lui. Și acum aș vrea să vă salut și să vă dau și un text biblic. Salutul meu din seara aceasta pentru voi, mă bucur tare mult, să vă salut cu capitolul 2 din cartea lui Rut. Și în continuare, în Efeseni, capitolul 6, versetul 23 și 24, cei care aveți Biblie puteți urmări, sau dacă vreți puteți citi. Având în vedere că erau câțiva acolo veniți, unchiul meu era venit la pocăință la ziua 7. Și veneau frații, câțiva de la orașul Iași, și se adunau acolo în bordei. Cu timpul am venit, eu eram înainte de părinți care să vii la pocăință, că părinții nu mi-au fost pocăiți. Și în continuare, după cântarea așa, mie, nu știu cum, ca copil. Mi-a plăcut așa cum cântau și așa parcă mi-era plăcerea să ascult cântarea asta. Cu timpul s-a întâmplat o minune în familia, în părinții mei. Un copil mic, în jur de 3-4 ani, s-a îmbolnăvit de o boală foarte grea la cap, încât capul era tot plin de rană și un fel de
puroi, cum se spune, cu peste asta până când piernele tot erau umede, nu știau mama ce să facă. Și vine un unchi, a doilea unchi, după sora lui tata, și spune lui tata, măi, lasă pe Anica să meargă într-o comună, acolo aproape de Botoșani, este adunare și zice, poate că s-a rugat frață și s-a vindecat copilul vostru. Zis și făcut. Plecat. Era pe jos. Mers pe jos de la noi și până acolo, sunt vreo 60 de kilometri, dacă nu mai bine. Și merge mama acolo și frații din localitate se roagă și prin harul Domnului copilul a început să se vindece. Și când a văzut mama că începea să vedea de mai înainte pielea curată, că nu mai avea nici păr în cap, atunci s-a hotărât să se slăvească pe Dumnezeu. Și așa au și făcut. Și apoi, acum am venit că eu aveam 7 ani și după ce s-au întors de acolo și prin necredințarea pe care au avut-o ea și văzând minunea că se împlinește de pe zi pe alta, îmi spune mie, că eram eu primul la părinți, Ionica, hai să facem rugăciune. Eu pus mâncare și hai să facem. Și pune mâinile așa. Și așa am pus mâinile. Și m-a rugat. Eu nu știam să mă rug. Dar ea îmi spunea, tu dacă nu știi, roagă-te Tatăl nostru. Bun, Tatăl nostru îl știam. Deocamdată. Nu a fost numai cu atâta. Mama s-a hotărât, tata a mai rămas mai târziu, un pic. Dar unchiul mă tot lua și într-o parte și în alta, tot la adunare. Am ajuns până la urmă că în clasa a doua și a treia, dacă vă amintiți, prin 38, 39 și 40, a fost o prigoană extraordinară de mare, care oamenii erau bătuți, erau scuipați, erau în tot felul de lucruri acesta și, în fine, erau maltratați de tot. Eu mi-aduc aminte că au mort, o mers vreo 12 kilometri, popa înainte, primarul și jandarmii din urmă și spunea, scoateți-i pe oamenii ăștia, scoateți oamenii ăștia nebuni, dășeți-i, dă-i drumul tot aici și nu știu până unde avea să oprească. Dar Dumnezeu a pregătit o salvare, așa cum amintea fratele de Estera. Când am ajuns la o barieră, s-au ridicat niște oameni și spunea la aceia care bătea, măi, mai lăsați-i, măi, pe oamenii ăștia, nu-i vedeți că-s plini de sâni nenorociți, mai lăsați-i să se ducă unde au ei. Pentru că în comuna unde trebuia să fie mortul, era o vecină comună, nu vreau popa să le dea loc. Și la noi aici, în bătrânul despre care v-am spus că am fost în Bordei, o dat el o bucățică de teren ca loc de îngropare, că nu ne lăsa. Nici pe noi, o mai îngropat pe la noi în comună, dar îi îngropa alături cu gardul bisericii. Și atunci s-a luat la bătaie, că nu vă vedea tu ții cu pocăițe și s-a luat ei între ei la bătaie. Un frate, îndrăzneț, imediat a pus mâna pe săcriaș, că nu era mare decât, nu știu, 3-4 ani dacă avea, luat în spate și a rupt-o de fugă pe câmp, așa, să fugă, să ajungă la locul unde avem noi, unde a dat bătrânul adunare. Și așa s-a întâmplat că Dumnezeu a salvat. Dar nu a fost numai cu atâta. Când mergeam la școală, de acum înainte, nu mai făceam semnul crucii. Și deodată elevii, colegii mei de bancă, au început să spui la profesor, domnul profesor, dar știți că jurablea nu face crucii? Cum se poate? Da, nu face crucii. Jurablea nu face crucii, nu.
Jurava, chiar nu faci cruce? Nu fac, domnul profesor. He, ia vină încoace. Ia fă cruce înainte mea. Domnul profesor, nu fac. Și nu fac. Până la urmă, dacă e vorba cum era la școală pe vremea aceea, era vergele puse deoparte și dacă nu știai lecția sau dacă cumva îți trăgea la palmă și la una și la alta și a început să spun, ia ține palma. O ține palma, mi-a dat una aici, una aici, una aici, una aici, până când, plângând ca copiii ăștia așa de mari, plângeam și plângeam, dar degeaba plângeam, nu mă lăsa. La urma mă lăsa și a spus, fii atent aici, a doua oară când vii să faci cruce, dacă nu, capeți rău de aia. Am dus acasă plângând la părinți și m-a întrebat părinții, dar de ce te-au bătut? Uite că nu fac cruce. Lasă că Domnul te-a ajutat. Da, ai făcut? Nu, n-am făcut. Bine ai făcut. Bun. Mă duc a doua zi la școală, tot aceeași perioadă face. Fă cruce. O ieșit și elevii de acolo. Și îmi făcea cu mâna cruce. Ia, fă, tot. Și cu mâna, și cu alta. Și își băteau joc de mine până când m-au pus pe bancă. Și au început să pui doi elevi să mă ții de picioare, unul de cap și apoi întregea. Cu varca în continuu. Și așa mai departe. Și prin harul Domnului, pe care Dumnezeu Sfântul m-a ales și m-a păstrat pentru împărăție, nici până în ziua de azi nu știu cum să fac cruce. S-ar putea să încurc, că nu să duc la stânga, după poate la dreapta. Dar nu a fost mai cu atâta, pregoanele au ținut foarte mult, oamenii au devenit închiși și bătuți complet, atât de tare că veneau și ne luau pe părinți și noi eram copii acolo și nu eram atunci, cum v-am spus, de câțiva oameni, nu eram decât 4-5 copii, dintre care eu eram cel mai mare și din păcate eram și un bun cântăreț. Și totdeauna mă puneau bătrânii, hai, Ionică, tu începi cântarea. Și nu a fost numai cu atâta. Noi, când vedeam că au luat părinții și îi duce legați de mâini și bătuți și ăsta acolo, începeam să plângă după dânsii. Ne bătea de acum și jandarmi. Și mergem acasă și duceți-vă acolo. Nu era numai cu atâta. Nu puteam să bem apă, nu aveam de unde lua apă. Că nu ne primeau oamenii la fântâni să luăm apă, nici pe părinți, și părinții trimitea pe copii, du-te tu, pe tine, poate nu te-a lăsat. Ne bătești pe mine, lua. Aveam, se numea o corămâslă, cum așa, câte 2 căldări, și ne bătea, lua căldarea, le zbălea. Într-un timp, unul când eram la câmp cu părinții, era pe câmp pe zvoară și mă trimis după apă la ora 12 ca să punem să mâncăm. Și era un om în care era izvorul ogorului. Numai bine am umplut eu cu făielul, cum era așa, și cum zicea atunci, și am luat cu făielul și acolo și nu l-a trântit în cap, cu tot. Și ne-a vărsat, iar am venit plângând la părinți și de acolo înainte mai sufereau și de foame. Nu a fost numai cu atâta. Pregoana a ținut mai departe. O ajuns încât să-i condemne, să-i dage la pușcărie, să-i judece curtea marțială care era la Iași pe vremea aceea. Și mi-aduc aminte că am insistat și eu, după ce am crescut mai mare, dar ajung îndată și aici, am asistat la proces. Ce s-a întâmplat? Din prigoana aceea, atât de aspru era, încât au venit în familie și copiii, adică frații mei sau copiii a părinților, a pocăiților, îi lua cu sila din brațele mamei și îi ducea popa și îi boteza. Ei îi punea în naș, îi punea tătă și îi ducea înapoi. Așa s-a întâmplat în continuu o perioadă de vreme. Am ajuns până la urmă că au pus candela în perete acolo, aprinse, și icoana. Și venea și controla dacă se închină
sau dacă o stâns cumva candela de acolo, vinea din organele statului, mai ales din partea preoției.